a fost o paradă a ținutelor la nunta fiului lui Liviu Dragnea. Fiecare membru a familiei a schimbat minimum două ținute, iar liderul PSD și iubita lui Irina au punctat trei apariții diferite. Nu s-au străduit însă suficient, spun stiliștii, chiar dacă au costat câteva mii de euro ținutele. Chiar dacă Liviu Dragnea și iubita lui Irina s-au străduit să poarte ținute cât mai rafinate și cât mai scumpe, amândoi au dat greș în ochii stiliștilor. Irina a purtat trei rochii, iar cea de la Starea Civilă a fost asemănătoare cu una dintre ținutele purtate de ducesa de Sussex, Meghan Markle. Nu știu, mie mi se pare că este aceeași roche, dacă nu mă înșel. În schimb, mi se pare că compara cu ducesa Meghan Markle, nu are nici atitudinea potrivită, nici părul nu este un potrivit. Irina a fost domnișoară de onoare, însă nu una în tendințe. Este o domnișoară destul de tânără, mi se pare că vrea să pare altcineva decât este. Sandalele îi tai glezna, rochea îi tai, este tăiată sub genunchi, are niște duri de altă care o încadrează nu tocmai ok. În schimb, vrea să-ți spate o doamnă cu un cățeluș care mi se pare mult mai cool decât ce se întâmplă în restul bordei. Nici rochia aleasă de Irina pentru petrecerea de la palat nu a fost potrivită pentru eveniment. Nu e culoarea potrivită, e o rochie basic pe care o obținești de la domnișoarele care merg la balul vocilor până la domnișoarele care merg, nu știu, la o petrecere de majorată. Liviu Dragnea nu s-a lăsat nici el mai prejos și a schimbat și el trei costume, însă niciunul pe placul stiliștilor. Dar mie mi se pare că sunt o culoare foarte dubioasă, a încercat să facă ceva cromatic, cam așa albă, sparge tot acolo, bune cele acolo sunt foarte lungi, nu se văd mașetele cămoși. Cred că ar trebui să apeleze la cineva de specialitate ca să poată să apară așa în fața publicului. La fel s-a întâmplat și cu ținutele Mirelui. Cromatic arată bine, dar fiind de acest rang, cred că s-ar fi prietat la o altă ținut, tot mai fastoasă cumva și care se par mai scumpă. Cred că trebuie să fie în anonimat și să lasă Mireasa să fie în centrul atenției. Cred că ăsta a fost scopul. Nici Mireasa nu a scăpat de ochii critici ai specialiștilor. Nu face lungimea rochii. Mi se pare că nu este nici până în pământ, nici până la gleznă. Încălțările mi se par bine alese, însă și decolteul pune în evidență silueta. Nu-mi place ținuta de la biserică, mi se pare una reușită și destul de relaxată și pare comodă în ea și neochinuită. Ținuta de la petrecere este la fel una destul de relaxată, în care se simtă bine, în schimb coafura nu este pentru 2018. Luam la greșit anul. Cât despre mama Mirelui, Bombonica Prodana, stiliștii nu au avut nimic de comentat, iar asta pentru că nicio imagine cu soacra mare nu a fost dată publicității.